E primăvară din nou. Bonjurică, bonjurică, bun găsit la Sălățică. E o ediție specială de Paște a farfuriei lui Exarhu. Mai uităm de mielușică, sau avem și mielușică în meniu, dar eu zic să mizăm pe sălățică. E o sălățică de cartofi, cum, mă rog, vă doresc să faceți toată viața de acum înainte, și de ouă frecate cu maioneză și cu ceapă. Rămâneți cu mine ca să aflați cum se face. Întâi și întâi tăiem nenică, ceapă, apoi cu oțet și o lăsăm așa. Dacă vrem să fim interesanți la masă, putem să punem și niște zahăr în oțet. Da, mă rog, doar dacă vrem. Și acum o să facem un sos. Dați seama, eu sunt vecinul care vă scoate din minți. Am pus aici un pic de apă. Să punem, știu și eu, 2 lingurițe de muștar. Punem niște oțet de aici, de la ceapă. E bun. 2 linguri. Am și un pic de ulei. Un pic de zahăr. Sare. Piper. Și acum dă-i nenică. Ia să vezi tu ce... Să gustăm. Așa o să facă invitații voștri. Să vedeți că nimeni nu mai știe cuvinte. Am făcut și sosul. Acum hai să facem ce ne-a consacrat. Prăjeală. Cartofi. Bine, nu putea să fie simplu să faci o salată de cartofi la farfuria lui Exarhu. Nu că toată lumea ar vrea să facă simplu, dar zic și eu. Cam așa, cu coajă. Sunt foarte bun și foarte mișto coajă. Înainte să-i punem în salată, îi mai gătim un pic și le mai dăm încă un gust, care va fi mult mai bun. În plus, îi ajutăm să se cunoască mai bine între ei, să creeze crema aia, știți voi care. Aia care ne place nouă la o salată de cartofi foarte bună, care a stat cât trebuie, care s-a unificat cum s-a unificat Moldova cu Ardealul și cu țara românească. Am dat un exemplu total la întâmplare. E primul care îmi vine în minte. Că da, asta e credința românilor. Că o bună zi vom mânca salată de cartofi făcută cum trebuie. Mizeria aia pe care o primim de fiecare dată. Niște ouă obosite. Oribil. Ce vreau eu să le dau puțină viață, un pic de vioiciune. Vine și untul ăsta care îi îmbracă și el în ceva bun. Din nou, mai ieșim din sărăcie, bănănică. Măcar pe cartofi. Măcar pe cartofi. Un pic mai multă sare. Un pic de ceapă verde în tigaie. Atât. Dar să-i încălziți un pic, să intre grăsimea asta în ei și să-i transforme. Și gata. Punem ceapa asta marinată în oțet peste ei. Putem să-i mai scăpăm un pic de verdeață în sos. Da? Și un pic de ceapă verde, așa din snobism. Un pic de pătrunjel. Mult piper. Prășnit mare. Și acum turnăm sosul. Începem și amestecăm. Vedeți cum s-a făcut pasta asta, că nici nu mai știi, nu mai deosebești sosul de cartofi și de prietenia dintre ei.
Și ceea ce emană ei, acest sentiment puternic de prietenie și de bucurie de sărbătoare, este exact sosul ăsta care îi îmbracă acum și îi face invincibile. Sunt o echipă, sunt uniți, mai uniți decât, nu știu, Chip și Dale, Tom și Jerry, marile figuri emblematice ale desenului animat. Heckle și Jekyll, Lolek și Bolek, sunt de nedespărțit. Woody și aligatorul, sunt... În faza asta, le punem o folie și îl lăsăm la frigider. Sfatul meu, lăsați-i o noapte. Și a doua zi, la masă, desfaceți și vedeți. Plecăm ouăle. Nu neapărat ouă rămase, puteți să o faceți și cu ouă intenționate, ca să zic așa. Ouă special dedicate acestui proiect. Salata. Dacă vreți să le tăiați mai mărunt, e ok, dar vă gândiți că oricum se vor mai zdrobi în timp ce amestecați, deci poate nu e cazul să vă luați o mașină de tocat ouă. Maioneză, nici nu știu. Puneți maioneză. Se pune maioneză. Mărar, după mine, din ce am putut să discut cu doamnele de la bucătărie, sentimentul meu este că proporția dintre ouă și verdeață e cam egală. Și asta rezultă după ce dai iam în rețetă. Piper, foarte mult piper. E extrem de important și lăsat mai mare, ca să troznească între dinți. Da? Ca la friptură. E friptura aia cu piper mare pe ea. Dumnezeu. Nu cred că există vegan care să-i reziste. Pentru piper. Sare. Mușterel, oțetuț. Un pic. O, Doamne. Doamne, cât de bun. Nu știu cum poți să împarți asta cu cineva. Doar să nu fii căpcăun, cum sunt eu. O las și pe ea la rece. E foarte important să stea și ea la rece. Se așează gusturile. Coboară mărarul, coboară ceapa printre ouășoare și o să iasă mâncare de sărbătoare. Ridic reci. Întotdeauna să aveți castraveții murați și ridichile reci. Ridichile cred că au fost aduse la masa de sărbătoare tocmai pentru că unii nu cred că indigestia provocată de cartofi și de ouă ar fi suficient. De asta au zis, hai să încercăm încă ceva, să fim siguri că o să fim toți așa după masă, dar mulțumiți. Încă niște sare, încă niște piper, hai încă niște verdeață, hai încă niște piper și hai încă un pic de oțet. Uite, asta e crema despre care vă vorbeam. Stai, pune aici niște castraveciori, aici niște ouășoare și aici niște ridichiuțe. Un pic de verdeață să le unificăm și un Doamne ajută să intonăm. Asta este salata mea de cartofi și de ouă frecate cu maioneză. Să o mâncați, să o gătiți și să mă pomeniți și să aveți un Paște fericit. Bonjurică, bonjurică. Exact când nimeni nu se mai aștepta, așteptarea a luat sfârșit. Bineînțeles, este vorba despre cum puteți afla voi, pentru că m-ați întrebat, când se publică rețetele din farfuria lui Exarhu. E foarte simplu. Dădem întâi subscribe la canalul de YouTube Boșan. După aceea, dădem click pe clopoțel ca să aflăm primii când se publică rețetele. Și după aia dădem like pentru că ne place.